Bună! În acest videoclip vom explica cum să folosim aplicația CityLink. Inițial, alegem cea mai apropiată mașină și o rezervăm. Avem 20 de minute ca să ajungem la ea, după care introducem PIN-ul de 4 cifre pentru a o deschide și o inspectăm vizual. În cazul în care am observat defecte, raportăm direct în aplicație sau sunăm la call center și explicăm problema. După, bifăm confirmarea că totul este în regulă, apăsăm butonul de start din aplicație, deschidem ușa și urcăm la volan. Cuplăm centura de siguranță și ne asigurăm că maneta este în P. Punem piciorul drept pe frână și pornim motorul. În bord se aprinde Ready, punem maneta în D și pornim la drum.